Salut, prieteni! Astăzi este ziua mea și noi am început petrecerea. Înainte ca să mă joc cu prietenii mei, Andrei și Robert, ei sunt acolo și trebuie să vă mulțumesc și atât m-am sunat și am venit. Asta a fost istoria ziua mea. Salut, eu sunt Andrei, sunt prietenul lui Ilan și vreau să-l pus pe Robert. Sunt prietenul lui Ilan, eu vreau să-l pus pe Ilan. Haide, sus și tot mai sus! În grădină eu te-am pus! Și Bun găsit! Hai! Mă duc după tine, ok? Nu? Bun! De ce-i cu apă? O să vedeți al meu, da? Era mai mare! Da? Da? Rege? Și trebuie să-l prindem, da! Bravo! Haide, haide, haide! Bravo! Prinde-l, prinde-l! Haide, prinde-l, prinde-l! Bravo! Bravo! Să doriți Ilan! Să fie toată familie Uite, Iri! Iri, băgați în fundă, nu țineți în brațe!